Salutare prieteni, bine v-am găsit la De Toate Podcast din nou. Avem alături de noi o enciclopedie vie. Îl avem alături de noi pe domnul Silviu Popescu, un jurnalist din garda veche, dar care a rămas la fel de actual până și în ziua de azi și de asemenea un om care formează oameni și în special tineri. Bună ziua, domnule Silviu! Bună ziua! Ce înseamnă garda veche? What the fuck is garda veche? Prin garda veche mă refer la cei care nu sunt ca mine, de exemplu, care acum au răsărit, care răsar de undeva așa pur și simplu. Sunteți din aceeași gardă, nu? A democrației, a libertății de exprimare, a uitatului după fete. Asta e garda băiețească, ultima parte pe care ați spus-o mai mult, garda băiețească. Sau după băieți, dacă suntem fete, da. Nu, în ziua de azi ați văzut că e destul de... Nu mai e tabu subiectul ăsta. Deci toată lumea își revendică dreptul. Nu că ți-ar fi interzis cineva să te uiți și după băieți și înainte, dar în ziua de azi toată lumea își revendică dreptul de a se exprima liber. Ok, să ne înțelegem. Nu există garda veche. Așa. Câtă vreme suntem cu toții în viață, suntem în aceeași secvență temporală și ne mișcăm fundurile pe acolo și creierii. Am înțeles. Da. Bun. Și garda veche ce ar trebui să însemne? Garda veche e care au murit, salut. Am înțeles. Ăștia care suntem și gata. Am înțeles. Deci rămân la jurnalist cu experiență. Și suntem egali în măsura în care ne unim eforturile ca să facem ceva pentru alții care nu pot face ceea ce facem noi, care nu pot intra liber în instituții, care nu se trag de șireturi cu politicienii și care, ce vrei tu să facă, pot face. Pentru că ziariștii pot face orice. Nu întâmplător, când ești jurnalist, ești echivalat unui lucrător de informații. Pentru că de multe ori ai mult mai multe posibilități decât au lucrătorii de informații. Și chiar și mult mai mult talent și mult mai multă știință a comunicării cu oamenii, cu mediul, cu cine vrei, cu ideile. Tocmai pentru că un jurnalist nu e doar un transmițător de informații, ci e și un om care trebuie să spună o poveste, să facă un tabloid, să facă un frame. Și... Uneori ziceam că jurnaliștii nici nu sunt oameni, sunt supra-oameni. Da? Da, pentru că noi am trăit, apropo de garda veche a ta, noi am trăit momentele când aveam atât de mulți bani încât cumpăram tot orașul, dar și momentele când nu aveam bani să ne cumpărăm un pachet de țigări. Și ca să reziști 30 de ani într-o astfel de meserie, nu ești om, trebuie să fii supra-om și să iubești asupra ființei tale meseria asta de jurnalist. Deci sunteți în primul rând jurnalist și după om. Să numesc așa. Sunt mai mult jurnalist decât om și bineînțeles că sunt mai mult jurnalist decât tată, soț, amant sau prieten. Am înțeles. Asta este ființa dumneavoastră. Cum v-ați dat seama că vreți să fiți jurnalist? Nu mi-am dat seama decât când m-am dus la facultate, era prin 1983. Și când, dintr-o dată, ca într-o experiență asta de dezvoltare personală de tip american, așa, decanul facultății de atunci, de la filologie, unde eram eu, m-a aruncat în lacul ăla al presei studențești, despre care eu habar n-aveam, desigur, neștiind să not. Și am învățat să not. Știi cum e experiența asta? E un copil mic care nu știe să noate, îl arunci în apă, desigur că se poate înneca și atunci sari după el și îl salvezi, sau îl lași să dea din mâini, să se ridice la suprafață, să tragă aer și în momentul ăla frica lui de apă a dispărut pentru totdeauna. Deci, cu alte cuvinte, ați fost aruncat în teren, să înțeleg, direct.
În apă. În apă. Și În mlaștină. și a durat mult să vă zbateți, să nu vă necați? Nu. Nu? A durat exact o săptămână, după care am reformat toată publicația la care lucram. I-am schimbat tot, în afară de titlul pe care nu ți-l spun, că e periculos de vechi și e subversiv astăzi. Am înțeles. Da. Deci un reformator al publicațiilor, sau cel puțin la acelei publicații. La acelea, da, dar eu nu știam cu ce să mănâncă foarte bine publicația și meseria. Am învățat din mers, rapid. Și am făcut. Și publicația aia a fost una dintre cele mai aplaudate, să zic așa, premiate publicații din mediul jurnalistic studențesc din România, unde campion era o revistă de la Iași numită Opinia Studențească. Am înțeles. Știu că înțelegi. 1983 a spus? Da. Cum era jurnalismul în vremea aceea, în alt regim politic față de astăzi, în comunism? Se putea numi jurnalism? Trebuie să facem Pe scurt. cum să zic, înregistrări de noapte, pentru că ele conțin elemente care nu sunt, cum să zic, prezentabile unor copii sub 18 ani. Deci să-l pun după 12 noaptea podcastul. Dar ne limităm la a spune astăzi că era cam ceva de mamă. Da, am înțeles. Da, de asta v-am întrebat, pentru că jurnalismul liber, sau cel puțin aparența jurnalismului liber, a apărut după 90. Noi încercam să șuntăm cenzura de la Craiova. Așa. De la, nu mai știu, Comitetul Județean pentru Cultură Socialistă, habar n-am, nici nu mai țin minte cum îi zice astăzi. Și încercarea de a reforma și de a publica lucruri care păreau interzise atunci, ne adresam unor lideri de la UASCR, se numea organizația, Uniunea Asociațiilor Studenților Comuniști din România, care sunt foarte mari figuri astăzi la UASCR-ul ăsta. Pentru UASCR-ul lucrau printre alții și Cristoiu Eugen Istorescu și mulți indivizi mari ziariști care au mai târziu au ajuns ambasadori pe la Radio Europa Liberă, pe la BBC. Cu toți am lucrat, toți încercau să fenteze sistemul. Noi ne adresam lor și era așa un grup de crimă organizată împotriva comunismului și a cenzurii. Și păcăleam. Ultima dată ne-am adresat lui Nicu Ceaușescu și am păcălit să nu publicăm pe pagina nicio imagine cu Ceaușescu sau cu comunism și am făcut-o. Și mai țineți minte cum suna mesajul? Sau ce conținea? Care era esența lui? Păi tocmai că nu era niciun mesaj, era o scrisoare, un text tradus din Toma de Aquino, Așa. care era un tupeu fenomenal în vremea aia, să publici din Toma de Aquino într-o revistă al cărui titlu, sau mă rog, mesaj era unul comunist. Am înțeles. Un element de democrație sau de liberalism. Și ne-au lăsat. Da? Da. Sub oblăduirea lui Nicu Ceaușescu, care au zis, lăsați-i să traducă. Care-i problema? Că de-asta sunt studenți la filologie, să traducă. Păi da, dar nu e cu tovarășul. Și cum e cu tovarășul? Sunt altele cu tovarășul. Asta e revista de studenți. Nu? Bun, și a venit mesajul, publicați băieți. Și am publicat-o. Foarte bine. Am și acum revista acasă, 1988 era asta. Am înțeles. În 88 sau în 87, sfârșitul 87, începutul 88, cenzura se mai domolise. Mai făceam ce vroiam. Revista asta a luat un premiu pentru cea mai bună revistă studențească din România, la un festival de cultură studențească. Mare succes pentru colectivul, că nu eram doar eu singur acolo, eram
30 de oameni. Și asta e. Erau și băieții de la Vacanța Mare, în colectiv. Mugur? Da, Da? da. Am înțeles. Și un actual redactor de la Radio Oltenia, vedetă, o ancoră de la Radio Oltenia, Radio Televiziunea, cum zice, Oltenia, nu? Craiova. Craiova, da. Da. Era mulți. Înseamnă că aveți povești interesante. Uneori, da. Cum v-am cunoscut eu mai mereu. Da. Ce voiam să vă întreb? Ce Bun. vrei, chiar? Păi Întreabă. am atât de multe să vă întreb încât acum mi le pun și eu în ordine. Drăznește. Nu, lasă dezordine, că e bine. Da? Da, fac ascultătorii noștri ordine. Ei sunt mai deștepți decât noi, știi? Întotdeauna. Și au și avantajul că ei ascultă, se uită la noi, judecă și, desigur, în mintea lor amendează toate prostiile pe care le spunem, dacă le spunem. Și e bine să fie așa, că așa devenim și noi mai buni. Da, pentru că dacă dau feedback până una și comentează, pe lângă faptul că ne ajută, să ajută și pe ei. Nu uită să scrie. Și, într-adevăr, și feedback-ul online, așa e, că în momentul în care nici măcar nu ești băgat în seamă și ăla e un feedback. Da, dar problema cea mai tare e că ei trebuie să știe că noi suntem cei care îi băgăm în seamă pe ei. Acum, noi, nu că ne iubim între noi doi, facem dialogul ăsta, ci pentru că vrem ca unii dintre oamenii care ne ascultă să ne vadă, să știe că încă suntem vii și n-am murit, cazul meu, cazul tău că încă, ce să zic, încă ai freză, Ascunsă, dar n-ai chelit și că poate le spunem ceva care contează. Și hai să le spunem ceva care contează. Întreabă-mă ceva din care eu să extrag din experiență și din anii trăiți ceva care să le servească lor și ei să zică, da, mă, astea, cheamă-l pe ăla. Hai să mai auzim. Jurnalist de teren sau de birou? Sau presa de birou? Ce ați preferat? Surprise. Nu mai există astăzi jurnalist de teren sau de birou, câtă vreme noi toți avem telefoane, Așa. toți oamenii care ne ascultă și ne privesc au telefoane, absolut toți sunt jurnaliști. Mai mult sau mai puțin. Ba da. Păi tocmai am spus mai devreme că una e să transmiți informații și alta e să fii jurnalist. Ei sunt și jurnaliști și transmit informație. Deosebirea dintre ei și noi doi, cazul acesta, Așa. e că ei o fac ca Monsieur Jourdain ar fi zis un clasic al literaturii franceze, sans le savoir, fără să o știe. Da? Pentru că atunci când fotografiezi o fată pe stradă care îți place, Așa. ăsta e un act personal. Am fotografiat o fată. Îmi place. De ce îți place? Nu mai eu știu de ce îmi place și dacă mă întreb bine, nici nu știu. Dar am fotografiat-o. Simt că ar putea fi a mea. În momentul când o iei fotografia, deci nu pe fată. Am înțeles asta. Fata e altă, e desigur. Ei, da. Fetele frumoase întotdeauna sunt ale altora, să ne înțelegem, nu sunt ale noastre. Și ea sunt fraieri. Uneori le vorbesc curând, le mai și bat, le și... Deci cunoașteți cazul. Da. Dar lor le place, le se simt bine în poziția de victimă. Revin. În momentul când iei fotografia fetei și o pui pe o rețea de socializare, nu e vorba de tine, de fata care îți place. Tu ai făcut un act de comunicare publică. Da. Jurnalistii fac asta de obicei. Prin urmare, omul simplu devine el însuși jurnalist. Trăim într-o lume de jurnaliști de câteva, cred că de vreo 20 de ani. 10 ani mai... Cu social media, cu online, social nu? media, dar înainte au mai fost 10 ani, știi, cu Mircu, cu încercările alea de socializare premergătoare social media de azi. Website-uri, bloguri și așa mai departe. Da. Și atunci trăim între jurnaliști. Numai politicienii au ajuns să fie o minoritate, să trăiască printre jurnaliști, pentru că oricine îl poate fotografia, afișa,
promova sau denigra pe rețele sociale, ultra rapid, în câteva secunde, și ei trebuie să teamă de noi și nu noi de ei. Ei trebuie să dea și nu noi să cerem. Ei trebuie să aibă o opinie demnă, nu noi să le cerem să fie așa. S-au schimbat raporturile între oameni, dar și între oameni și autorități. Asta a făcut social media. Practic a lăsat pe toți în curul gol. Și e mai bine așa. Da. Și e mai bine așa, pentru că adică de politicieni, deși nu vreau să vorbim neapărat de politică, politicienii care se adaptează vremurilor acestora devin și niște jurnaliști proprii. Eu așa zic. Ei au limită. Noi nu avem. Da, e adevărat. Ei trebuie să fie politically correct, noi nu. Deja nu vreau să mai aud fraza asta politically corect. S-a dus, e un subiect care a ajuns într-o cotă de extremism maxim. Ei acolo sunt și acum noi nu. Asta și vreau să subliniez. Noi suntem liberi. Am rămas câtă vreme, eu am telefon și chiar dacă nu am telefon, câtă vreme am ochi și urechi și mână și limbă și mai ce-mi trebuie? Puțin creier, dar aveți mai mult de cota normală. Eu pot deveni, nu mă gândeam la simțuri. Am înțeles. Păi și alea tot de acolo date. Miros, flair, adică. Să aveți nas. Flair. Că nas poți să ai foarte mare, dar dacă nu servește la nimic, știi? E de decor. Da. Nu vreau să spun cum e, dar... ok. Ok, când le ai pe astea, 5, ai 5 instrumente atât de puternice încât îl faci pe unul, pe vremuri se zicea ca la nufărul. Așa. Acum îl faci cu veniș, dacă vrei, sau fără veniș, îl fierbi. Îi lași pata sau nu. Am înțeles îi scoți petele sau îi le accentuezi. Sau îl arăți lumii așa cum e, adică nimic, zero, gol. Bun. Și asta, precizez, nu este instrumentul jurnaliștilor unicat, ci al fiecărui om care poartă telefon, are minte, are nas, flair, ce mai ziceam că mai trebuie. Creier se presupune că avem toți de la mama natură. Bine, unii sau unele nu-l folosim, dar asta e. Deci, cu alte cuvinte, oricine poate fi jurnalist. Trebuie șlefuit și nișat. Nu. Bine, ok, dar cum? Nu chiar oricine. Am spus și repet că trăim într-o lume de jurnaliști și atunci când avem conștiința faptului că avem toate instrumentele unui jurnalist, le folosim, abia atunci devenim jurnaliști. Când scriem pe rețele de socializare, de multe ori, mulți oameni, mulți dintre noi scriu ca să se laude, să-și arate calitățile. Dar sunt mulți care comentează calitățile sau defectele celorlalți. În momentul când le comentează, ăla e un act critic. Când este un act critic, omul nu mai este o simplă persoană care își dă cu părerea, pentru că e public. Așa. Și actul critic devine act de comunicare jurnalistică, în cazul nostru. Le spune altora ceea ce poate unii jurnaliști nici nu văd. Ei fiind la rândul lor oameni. Și atunci încurajez pe oricine care are un dram de creier, nu mai mult, să-și folosească simțurile și să comunice pe rețelele de socializare, pentru că din multe lucruri, din multe puncte de vedere, aceste rețele de socializare sunt un barometru al propriei persoane. Îți dai seama cât de mic ori de mare ești, doar scriind o simplă notă sau punând o singură fotografie. Cu tine, cu altul, cu mama, cu cățelul. E deviza personală profilul de social media deja și asta e dovedit de ani întregi. Chiar și cercetătorii au zis treaba asta, că nu prea mai ai nevoie de un CV când trebuie să te angajezi, că ai profilul de social media. Când am lucrat în America, așa,
întrebarea angajatorului era, după ce trimiteai un CV, un rezume, se numește în America, în engleza americană, rezume, în momentul ăla el întreba, ok, și ce știi să faci? Păi știu să fac, nu știu, să scriu pe social media, cum zici tu, sau știu să văruiesc pereți, sau să mă uit după fete, sau să mă uit după băieți, sau... De cât timp te uiți după băieți sau după fete? Păi de cam de vreo 2 ani. Perfect. Ești luat. Ești expert. Dacă te uiți de 2 ani după fete, în general, chiar dacă ai avut vreun succes sau nu, dar ești expert în uita după fete. Da. Păi dacă ai scris pe Facebook 1 an de zile, 2-3, e clar că ești expert în social media. Așa e și se numește și jobul. Specialist social media. Și pe lângă faptul că suntem jurnaliști, ni se dă această oportunitate cu toții, avem șansa de a fi experți în social media și experții în social media îi vezi după numărul de prieteni, de accesări, de comentarii la postări și așa mai departe. Ăia sunt comunicatori. Asta în cazul brandingului personal, cum sunteți dumneavoastră. Pagină personală și vă expuneți gândurile acolo. Așa. Dar specialist în social media, un specialist care, de exemplu, se ocupă de brandul unei firme... Ok, nu discutăm varianta profesională. Eu vorbeam de varianta asta de un potențial personal. Populară, publică, a noastră, a tuturor oamenilor de pe pământ, că de-aia sunt 6 miliarde de utilizatori sau câți naiba or fi în social media. Sunt vreo 2 miliarde doar la Facebook, 2 miliarde jumate, cred. Și în scădere, Facebook. Păi da, pentru că nimic nu e veșnic, nici imperiile nu au dăinuit tot timpul. Snapchat, Twitch-ul, nu? Parcă Twitch-ul, da, e o platformă de streaming foarte puternică. Poate, evoluează și e bine că evoluează. Dar, o observație, dacă îmi permiteți. Da. Toate evoluează, dar meseria rămâne aceeași, se schimbă platforma. Pentru că am avut ziar, am avut revistă, am avut TV, acum am avut YouTube și avem YouTube, acum avem Twitch. Platforma se schimbă, dar meseria rămâne aceeași. Cum a spus și dumneavoastră, sunt condițiile acelea necesare care trebuie îndeplinite ca să poți să faci treaba asta. Deci degeaba evoluează tehnologia dacă tu ca om nu ești potrivit sau stagnezi. Corect. Și aprob această afirmație ca fiind corectă, însă eu continui firul ideii mele că în timp a crescut baza de selecție pentru specialiștii din meserie. Cu cât sunt mai mulți utilizatori ai rețelelor, respectiv mai vechi în meserie pe rețele, cu atât mai mult crește baza de selecție și cu atât mai mult e meseria care se profesionalizează cel mai rapid din lume astăzi, ca și meseria de ITist. Pentru că evoluția e cea mai rapidă, e aproape iminentă oricum. Nu, crește în proporție geometrică. Bine, bun. Da. Am stabilit și lucrul ăsta. Iarăși, o observație după care închidem subiectul, pentru că vreau să revenim la ce vorbisem anterior legat de teren și birou. Da, într-adevăr, jobul de specialist social media e în creștere, oricine poate deveni, dar există totuși... Este, zic eu, ca să te opresc puțin, și poate deveni și mai bun. Câtă vreme am stabilit, asta e teoria mea, am stabilit că are un telefon, înregistrează, publică, poate deveni, a făcut asta de mai mulți ani, poate atinge nivelul de expert și acum continuă tu. Sunt criterii clare de selecție al unui specialist de social media. Evident, dacă crește baza de selecție, că noi nu, din fericire pentru noi doi, nu suntem singuri din lumea asta care vorbim, sunt miliarde. E un subiect dezbătut de toată lumea și e bine să fie dezbătut în continuare. Și miliardele astea produc valori. Da. Umane. Da, asta așa e. Dar... Și valorile astea umane
ridică nivelul standardului de comunicare în fiecare secundă. Și vorbim că de fracțiuni de secundă. Dar baza de selecție, domnul Silviu, nu înseamnă neapărat matematic, înseamnă baza de selecție mai mare, un potențial mai mare de culegere unui specialist. Evident. Dar, din nou, eu, părerea mea personală, că cochetez cu specialiști social media. Nu știu dacă încă mă numesc, dar cochetez. Fac asta. Ideea e în felul următor. Nu te-am convins? Nu. Și mă voi strădui să te conving. Ok, dar haideți să termin ideea. Termină, da. Am și uitat-o, deci cu dumneavoastră, efectiv, e un amalgam de gânduri, pentru că sunt multe subiecte pe care vreau să le dezbatem și să vedem să ne încadrăm într-o oră. Ziceai că baza și profesioniștii din media, înțeleg teza ta, ăia rămân profesioniști și nu se combină nu se amestecă cu pleava asta a miliardelor de utilizatori. Asta vrei să zici, da? Și pe lângă asta și că asta e o meserie specifică, adevărat. Era vorba de selecție. Adevărat. Nu crește numărul de specialiști social media doar pentru că sunt utilizatori și aia baza de selecție mai mare. Ca să fii un specialist bun de social media ai nevoie de, pe lângă skill-uri și aptitudini de comunicare, ai nevoie de psihologie, ai nevoie să știi puțină antropologie, ai nevoie să știi sociologie, adică așa. E un ok. Și ce vrei să spui? Că nu, baza de selecție mai mare în cazul ăsta nu garantează o selecție mai mare de specialiști. Garantează doar o arie mai mare și atât. E bine, suntem de acord parțial, ca să nu zic nu suntem de acord. Puteți ca să facem mă bucur că nu sunteți. brainstorming aplicat aici. Noi nu vorbim despre o bază foarte mare de oameni obișnuiți. Vorbim de experți. Păi da. Exemplu din România, că ne place sau nu ne place, Dana Budeanu. Da. A fost un utilizator, evident, a fost un utilizator obișnuit de net, de Facebook, de tralala, ce a mai făcut ea, dar în momentul când și-a folosit carisma personală, cunoștințele personale, capacitatea de creativitate personală, în momentul ăla a devenit un guru și are pe Facebook, fără să folosească skill-urile generale despre care vorbim. Le folosește, dar le maschează, e gândit. Domnul Silviu e un personaj foarte bine gândit. Știu, dar nu este o industrie în spatele ei, în sensul în care o vezi tu, ci e ea însăși. E ea însăși. Nu e așa. Sau la început a fost ea însăși. Hai să fim de acord. Dar se vede că... De ce spun asta? Noi doi vorbim aceeași limbă, lucruri care îmi place, că suntem în domeniu. Dar ideea e următoarea. Dana Budeanu folosește niște tertipule prea bine cunoscute. Aceleași fraze mereu, aceleași fraze pe care să le înțeleagă toată lumea. Păi știe, nu știe mai mult. Păi n-ai cum să devii devii viral din prostie, dar mai departe te menții, trebuie să te menții. Prostia nu te mai menține viral. Sau mă rog, ceea ce face ea nu te menține viral dacă nu e gândit. Dacă ați văzut, îți selectează subiectele atent, le dezbate pe un limbaj mai mult decât colocvial, un limbaj pe care poate să înțeleagă oricine și prinde expresia cu amețitelor. Păi îmi place și mie să o folosesc la o caterincă, ca să mă exprim ca Dana Budeanu. Sau mă rog, ca toată lumea, că și eu sunt în... Ce înseamnă caterincă? Caterincă? Da. În moment în care ne hlizim toți de un subiect pe care înțelegem toți. Unul simplu, ne hlizim și trecem mai departe. Sinonim? Nu am. Mișto? Mișto e un adjectiv pentru ceva fain. Atunci, dar nu. Glumă? Glumă, dar un șir de glume. Hai să zicem un stand-up la nivel redus. Hai să zicem că părintele stand-up-ului e Caterinca. Mama lui, adică. Mama, tata, nu știu. Da? Nu știu, că v-am zis, nu mă bag în genuri, că e subiect cam prea tabu asta cu genul. Și, adică nu mai e tabu, dar e sensibil, îi afectează pe mulți. Au trecut 30 de minute și v-am pus o secundă. Îi afectează pe proști, adică că aia de ștepți nu... Așa e. N-au problemă cu genul. Da. De unde și vorba, că atunci când doi oameni se iubesc, nici nu contează genul sau nu intru în subiectul ăsta, că nu-mi place. Păi nu, vorbim de jurnalism aici.
Nu am vorbit niciodată despre sex sau erotism. Păi nu în partea asta. Ba da, în partea asta chiar suntem și vreau să rămânem. Dacă e ca în ciudă, ok. Pentru că în orice relație e nevoie de doi. În relația dintre comunicator și ascultător, Așa. deci este o relație, da? Păi bun, da. Jurnalist și cititor, jurnalist privitor, jurnalist ascultător. E o relație. Și e o relație de iubire. În momentul când cineva se uită la noi, dacă nu-i place de noi, închide, bam. Sau lasă, ia stai să vedem ce mai zice ăsta. Și în momentul când îl lăsăm, îl și fascinăm, îl seducem, îl penetrăm cu toate mijloacele informaționale de care dispunem, penetrăm mintea lui. Intrăm într-o tentă care nu-mi place. Nu, rămâi în ea. Și în momentul ăsta se creează o relație de iubire statornică. El revine la podcastul ăsta. Vreau să mai aud pe aia vorbind despre... Asta e frumusețea podcasturilor. Păi da. Da. Ai înțeles acum, da? Că suntem într-o lume în care noi seducem... Privitorii? Nu, noi ne seducem unii pe alții, iar rolurile noastre se pot schimba în orice moment. În orice moment, radioascultătorul, telespectatorul, privitorul, cititorul de pe Facebook ne poate da o replică, ne poate contrazice sau ne poate aplauda și în momentul ăsta suntem într-o relație aproape erotică între jurnalist și... Sunteți un romantic, văd asta. Ținta lui. Vă place să romantizați așa tot, să dați o nuanță de romanță. Dar tu nu înțelegi că e chiar erotism de-a dreptul la un moment dat. Ok, am înțeles și mă opresc. Când cititorul, de pildă, își face abonament la ziar, este clar că e dependență. E admirație. El vrea să-i vină ziarul. Da, e admirație, da. Sex. Cum? Intelectual, indirect. Evident. Okay. Nu în sensul cunoscut de gen, am înțeles. De gen. Am înțeles, ok. Deci suntem aici într-o metaforă, că nu suntem într-o metaforă, suntem într-o paradigmă în care explicăm oamenilor că cei care scriu pe Facebook există relații aproape erotice. Bun. Și se folosesc toate tehnicile de seducție și toate înșelătoriile posibile care există și între ființe umane. Da. La un anumit nivel sunt de acord, o lăsăm așa, că nu-ți place subiectul și nu vreau să te... Nu că nu-mi place. Nu-mi place mie nuanța asta pe care am dat-o acum. Bun, deci uite, de 20 de minute vreau să aflu ceva. Facem pariu că telespectatorilor tăi, ascultătorilor le va plăcea? Băi, sunt convins de asta. Pariu pe 100 de euro, o scot acum. Nu, scoateți, că nu avem voie să arătăm bani. Nu e frumos să arătăm bani. O scot, haide, am pus aici. Ca să și audă. Bine. Ok. Vedem dacă câștigăm pariu sau nu. Dacă batem recordul de vizualizări, ați câștigat pariu. Batem oricum, întreabă-mă. Ok, atunci. Recordul e de 1000 și ceva la momentul ăsta, deci da, mă rog, să vedem ce se întâmplă. Deci bun, am stabilit, acum 20 de minute, am stabilit faptul că nu mai există jurnalist de teren sau de birou. Știu, dar dacă vrei să facem asta cu 1000 de vizualizări, care e un target foarte mic... Păi sunt la început, de al treilea episod. Fii Dana Budeanu. Nu. Da? Eu sunt George Nedea și așa rămân. Bun, eu sunt Dana Budeanu. Nu vreau să-mi imaginez nici asta. Ok. Păi dacă ai vorbit de tehnici, de folosirea acelorași... În sensul ăsta, am înțeles. Nu? Ba da, lasă-mă să fiu Dana Budeanu. Dacă tu admiți ideea că e o industrie în spatele ei... E mai mult decât... Okay. Cred că sunt 30 de oameni care lucrează la Dana Budeanu. Întreabă-mă. La personaj Dana Budeanu. Întreabă-mă. Păi nu, asta e ce vreau să lămuresc acum 20 de minute. Lămurește. Ce v-a plăcut, dacă acum nu mai există? Jurnalismul de teren mai mult sau presa de birou? Pănesc ca să spun de acțiune. Nu există subgenuri în meseria de jurnalist. Munca de teren atunci v-a plăcut? Ori e jurnalist, ori nu ești. Ok.
ori ești femeie, ori ești femeie, Așa. ori ești bărbat, ori ești bărbat, ori ești bărbat, ori ești femeie. Nu vedeți că în ziua de azi nu mai e așa, nu se mai gândește așa, deci nu mai, Ori ești gata. bărbat, ori ești bărbat. Ori ești ce vrei tu în ziua de azi, asta vreau să Și zic. când ești jurnalist și n-ai gen. Da, meseria e altceva. Bun, am Despre înțeles. asta mă întrebi. Și v-a plăcut munca de teren, să înțeleg. Da. Da? Și munca cu alți bărbați. Bun, bine. Păi nu, meserie. aici lăsăm un spațiu de, așa bun, că lăsăm un spațiu de interpretare mare și la dumneavoastră chiar nu e cazul în sensul ăla. Bun. Și cu alte fete, hai. Așa. Cam câte? Nu știu, dumneavoastră spuneți-mi. Eu n-am fost pe teren cu dumneavoastră atunci. Eu în 30 de ani am angajat, cred că 50% din Nu vorbim de angajați, de colegi. presa vâlceană. Așa. Deci un părinte al presei din Vâlcea. Și am fost coleg cu sute de oameni, inclusiv cu Florin Câțu, așa cum știi. Am fost chiar Foarte șeful tare. lui, ca să ne lămurim. Da, ironia sorții, că el a fost șeful tuturor. Nu, Bun. nu, bravo Silviu Popescu, că l-a angajat. Când era mic, i-a întins o mână Sunteți un... și i-a făcut și dosarul să plece cu el în America. Foarte frumos, sunteți o parte din evoluția lui. Păi și Un lucru care rămâne veșnic în tipul Păi de și care e mai important, el sau dosarul făcut de mine? La momentul ăla a La fost Corierul dosarul lui, de Vâlcea. probabil. Da, a fost dosarul la momentul ăla. Și atunci, ce discutăm noi aici? Cine e Câțu în fața noastră ca istorie? Fața dumneavoastră nu știu, în fața mea e deocamdată președintele Senatului și nu întreabă în politică. În fața mea m-ai întrebat și în fața mea, apropo de băieți. Că na, vorbeam de Florin Vasile Câțu. Ok, da, mă rog, nu vorbim de el, de dânsul. Sau nu acum, cel puțin în momentul, că nu am lămurit treaba asta cu terenul. E un instrument pedagogic în momentul de față, nici nu te-ar și folosim în discuția noastră. Poate lumea nu înțelege asta și... E un indicator, așa. Poate lumea nu înțelege asta și nu vreau să intru în subiectul ăsta Pare neapărat. rău. Chit că eu am orientare politică proprie, dar nu... Și eu am altă orientare pe care nu o spun acum, Politică sau nu? politică sau nu, și îți spun să nu-i subestimezi pe ascultătorii noștri. Dar nu pentru că subestimezi pe nimeni. dincolo de poarta casei tale este un om în mașină care fumează. Gata, sunteți Dana Budeanu, m-ați convins, da, bun. Sunteți Și Dana ăla Budeanu. care- Am înțeles ce faceți acum. Înțelegi, Sunteți Dana da? Budeanu, da, bun. Ok. Și ăla sau aia, cred că sunt doi. Și nu știu ce face ea exact. Nu o văd pe ea, îl văd doar pe el. O presupun pe ea. Bun. Ziceți-mi o întâmplare amuzantă din munca de teren ca jurnalist. Sau una interesantă. Una pe care vă amintiți la orice oră de zi și din noapte și o știți la crimă. Am să răspund totuși la întrebare. E mișto să fii jurnalist de teren, e mișto să fii jurnalist de redacție cu meseriile specifice, tehnoredactor, machetator, secretar de redacție. Eu nu admit ideea de jurnalist profesionalizat pe un segment din munca de jurnalist și admit doar existența unui jurnalist total, care le face pe toate. Da. Mai puțin managementul banilor, unde e meserie specifică, publicitatea înseamnă altceva. Marketingul e altceva, da. Marketingul, desigur, dar jurnalistul, acela care vede, observă, interpretează, traduce, copiază, prezintă, explică, interacționează cu lumea în care evoluează, e jurnalist total, este atât. Reușesc să te conving că oamenii ăștia care ne ascultă și ne privesc și care folosesc telefoanele mobile și laptopul, Acești mici jurnaliști. sunt toți la fel de deștepți, ba chiar mult mai Dar deștepți n-am spus altceva. decât noi și uneori mai în temă cu ceea ce înseamnă jurnalismul decât noi doi acum când vorbim, că pare că avem ceva unul cu altul. Nu, doamna Budeanu. Mie mi se pare că îmi faci curte și eu vreau să spun că nu mă dau așa pe 2 lei. Dar nu trebuie. Adică trebuie să ai suficienți bani să mă cumperi. Păi mai insist cu întrebările interesante. Insistă și eu le voi aprecia
la justa valoare. Păi hai să rămânem cu asta. Ziceți-mi o întâmplare interesantă din teren. Una, după cum v-am zis, pe care vă amintiți oricând, zi, noapte. Localizează. În engleză ar zice be more specific. Dacă îmi dai așa de generalități, îți răspund, nu înțelege omul. Păi... Zi de unde? Băbeni, Râmnicu Vâlcea, Curtea de Argeș, București. Zi locul. București. Sau Râmnicu Vâlcea. București și Vâlcea. Două. Uite, București și Vâlcea. Strada. Nu, păi nu știu exact ce eveniment s-au întâmplat. În vasta dumneavoastră carieră, nu știu pe ce stră s-au întâmplat anumite evenimente. Să eu că am aici în sertarele. Bine, uite, Râmnicu Vâlcea și București. Strada. Râmnicu Vâlcea și strada București. Apar n-am să vă dau un nume de stradă neapărat. Adică știu străzi, dar asta nu are legătură. Fixează un loc în Râmnicu Vâlcea, unde vrei să fie. Lângă cine? Ce instituție? Hai, te ajut. Uite, vreau la judecătorie una, Da. Așa, la Vâlcea mă refer acum, vreau la judecătorie una. Da. Unde mai vreau? Dacă aveți la stadion, încă una. Și... Păi acum ai trei... Bine, mă opresc la judecătorie la Vâlcea. Stadion, iar la București, da, în Piața Victoriei. Păi da, și în București am făcut anul trecut 2 reviste și am închiriat un sediu în Piața Victoriei. Așa. Față în față cu domnul Florin Câțu, fostul meu coleg de la Curierul de Vâlcea, dar la etajul 9, mă uitam de sus la el, că primul ministru are la etajul 1 birou. Și într-o zi, când mă duceam la redacție, o dată de 2 ori pe săptămână de la Vâlcea, într-o zi m-am dus la ora 10 seara. Și surpriza surprizelor, n-aveam loc de fete pe scară, că liftul nu mergea. Deci nu m-am întâlnit cu una la etajul 1. Până la etajul 9 m-am întâlnit cu 50 de super fete. Care mergeau toate în aceeași direcție cu mine. M-am gândit că vin la mine. Aha. Deci nu le așteptat. Că cineva mi-a organizat un casting. Vreo colegă de-a mea de la București. Ei bine, nu veneau la mine. Veneau deasupra mea. Și deasupra mea, ghiși ce era. Ce era? Amuzant. Cel mai mare studio de videochat din Europa. Nimeni bine. Și m-am dus și l-am vizitat. Nu îi dau numele, că îi face o reclamă. Nu, nici n-avem voie. Și fetele erau, Doamne, una și una. Înțeles. Și de multe ori am stat până târziu să le aud. Și ce audeați? O onomatopee? Nu, în liniștea de plină, regizorul, exista regie, apropo de care le spunea, și acum zâmbește, și acum te rog să gemi mai tare, mai tare, mai tare. Am înțeles, onomatopee. Bun, rămânem la indicații. Bun. Cere banii, pune să plătească, cere cardul. Îți imaginezi să stai la etajul 9 și la etajul 10 să întâmple scene de-astea de videochat. Nu-mi imagin. Ba da, eu le-am trăit. Păi da, am înțeles. Și mi-am dat seama cum e lumea asta făcută. Cum e? Ca dintr-un centru capitalei vis-a-vis de guvernul României să produci capitalism. Milioane de dolari. Fucking capitalism. Da, într-o noapte. Poate și mai puțin, dar ăsta e capitalismul. Mai puțin dacă fetele n-au talent. Dacă fetele au talent și respectă am vrut să zic mai mult, de acord, am vrut să zic mai mult. Dar bun, mă refeream la o întâmplare jurnalistică. Păi asta nu e jurnalistică. Asta a fost investigația dumneavoastră personală. Eu nu fac investigații. Acolo era redacția revistelor Păida și noua revistă pe care le-am făcut la București. Am înțeles, bun. Păi, nu? Păi da. Păi da. Păi da. Și mi-am dat și eu seama cum e în studiouri, că nu știam până atunci. Și imaginează-ți că... E cum e al nostru, doar că se întâmplă altceva. Muream prost dacă nu vizitam studiourile respective, că sunt jumătate de bloc. Bun. București, Râmnicu Vâlcea vrei. M-am dus o zi să cumpăr... Da, bun, întâmplare jurnalistică. E jurnalistică, bun. Da. Să mă duc să cumpăr un bilet, să mă duc undeva la
congres la Viena Așa. al Asociației Ziariștilor Români, din care făceam parte pe vremea aia. Cred că era președinte Cristian Tudor Popescu, sau era Clubul Român de Presă, nu? Clubul Român de Presă. Și m-am dus la Seitur, care e aici, lângă judecătorie. Și n-avea loc să intru la Seitur. Era așa un șir indian de oameni, cred că vreo 500 de oameni. Și tot mă ce e aici? Jumate, 3 sferturi polițiști și restul erau băieți și fete hackeri din Vâlcea aduși la audieri. N-avem hacker. Nu știm, n-auzim. Era în alt timp asta, nu erau în timpurile noastre, nu astăzi. Acum nu mai aduce nimeni. Bun. Ok, nu-i mai prind. S-au profesionalizat. Păi erau profesioniști dinainte, dacă i-ați denumit așa. Și am vrut să mă strecor printre ei și m-am strecurat. Și la un moment dat n-am putut să mă ies. Că în stânga-dreapta erau polițiști și au rămas cu fetele și băieții. E drept că ei aveau cătușe la mâini, eu n-aveam. Brățări de aur. Și meseria, ca să facem o glumă asta, meseria asta a fost brățare de aur. Și este. No, ok. În continuare. Produce milioane la Râmnicu Vâlcea. Dar nu mai facem noi afirmații de genul ăsta. În România, în Europa. Bine. Pe pământ. Bine. E o presupunere la domnului Silviu asta. Evident. Ca să clarificăm. Nu, am visat. Bun, e un vis măreț. Okay. Și mi-a trebuit mult să ies din grupul ăla, că nu mă lăsau polițiștii, credeau că fac parte din grup. Aoleu. Și căutau... Pregăteau o brățară. Da. Nu e prea haioasă, dar... Ia ziceți, domnul Silviu, pentru $1.000.000 ați face 10 ani de pușcărie? Am zis 10, poate e mult. 5. Nu, pentru nimic în lume. Bun, bravo. Nu aș face 5 minute. 1 minut. Eu m-aș gândi pentru 10 milioane să fac... Deși, când eram în America... Să fac un an. Am făcut o școală, o academie de așa zisă poliție a șerifului din Broward County și am trecut prin faza asta a încătușării de către colegii mei. Da? Da. E urât? La momentul ăla nu știam că e pe bune. Eu am crezut că... E exercițiu. Nu că e exercițiu, eu am crezut că e pe bune și eram disperat. Și nu era? Nu era pe bune, era un simplu exercițiu prin care treceau toți la un moment dat, dar nu li se comunica momentul. Ca să vadă cum reacționează. Da, sigur că am gândit ce dracu am făcut în viața mea în România ca să mă încătușeze ea la o școală de poliție în America. Atât de departe au ajuns, nu? Da. Da. Și nu era. Era un simplu exercițiu, dar am slăbit 20 de kilograme. Te rog. Bun. Probabil că a doua oară e mult mai ușor. Hai să luăm mai nișat de atât. Noi ne aflăm în Băbeni. Ia, o amintire din Băbeni. Băbeni în România. Băbeni, România, Vâlcea. Europa, Calea Lactee. Europa, Atera, Calea Lactee și... Sunt de acord, dar Vâlcea nu e o simplă Vâlcea. Se numește, dacă vrei să știi, Republica Vâlcea. Pentru că noi la Vâlcea, în Republica Vâlcea, așa, avem lucruri absolut deosebite în toată România și toată Europa. Nepromovate. Aici funcționează alte legi ale Universului la Vâlcea. În premieră aflăm treaba asta. Când vom avea timp vreodată și dacă la cererea telespectatorilor... Acum mi le stați în suspans. Vreți încă un podcast să înțeleg? Dacă ei cer, le vom spune de ce trăiesc în Râmnicu Vâlcea și cam care ar trebui să fie filozofia lor de viață în Republica Vâlcea. Ce e la Vâlcea nu e la Sibiu, de acord? Ce e la Vâlcea nu e la Pitești, de acord? Ce e la Vâlcea nu e la Olb, nu e la Dolj. Eu sunt de acord din punctul ăsta de vedere. Că eu de-aia m-am întors din Sibiu în Vâlcea. Ok, deci tu trăiești în Republica Vâlcea. Iar pe buletin trebuie să ne schimbe din județul Vâlcea în Republica Vâlcea. Ok, să ne schimbe. Dacă facem, cred că dacă ne unim toți, se întâmplă treaba asta. Dacă ne declarăm, eu zic că... Am cumpărat la licitație într-o zi
când mă plimbam pe la finanțele publice, în urmă cu 15-20 de ani, Așa. un bloc, În Băbeni? într-o comună de lângă Băbeni. Așa. Nu dau numele ei, dar un primar celebru, numit Neagoe. Nu ne prindem. Și am cumpărat așa, cu $1000, cred că am dat pe el. Pe un bloc? Da, 15 ani, nu. 15-20. $1000 pe un bloc? Da. Ori de cel mai bun afacerist, ori de cel mai norocos. Nu cumpăra nimeni, pentru că era țeapa secolului în care, desigur, trebuia să cadă cineva și mie mi-a intrat pe unde mi-a intrat și mi-a ieșit prin creier afară. Felicitări. Și din $1000 eu am refăcut blocul, am mai băgat încă $100.000. Bineînțeles că l-am pierdut la bancă. Cum așa? Mă rog, este și astăzi al meu, dar este în executare. E o altă poveste. Pentru că noi trăim în Republica Vâlcea și cei puternici folosesc toate armele pe care le au în dotare ca să devină și mai puternici și să ia de la fraieri, ca mine, bunul lor și să și-l atribuie. Așa s-a întâmplat. Așa e peste tot. Toată planeta trebuie să fie republică. Așa e peste tot. Nu și la Vâlcea, unde o directoare de bancă avea un soț care de timp a murit, care l-a executat pe clientul băncii care eram eu. Așa. Deci în Republica Vâlcea, soția, directoare de bancă, dă ordin soțului care este executor să execută o firmă care era clientul băncii, ca să ia blocul, desigur. Ea fiind din comuna unde era situat blocul. Și nu mi l-au luat. Între timp, cred că i-am și blestemat. Și atât de tare am blestemat în sala de judecată încât executorul a murit, directoarea a fost dată afară, iar banca a dat faliment. Ghiți care e bancă? Sunteți oracolul din Vâlcea. Banc începe și se termină cu post. Ok, gata, am înțeles. Ha? Republica Vâlcea. Bun, dar asta nu are treabă cu Băbeni. Are treabă cu Băbeni. De ce? Foarte mare. Pentru că eu mă duceam să refac blocul cu diversi constructori. Cu Nițu de la Damila, cu diversi oameni de mare. Și pe vremea aia, când noi eram mici și business-urile erau foarte mici, mă opream la Băbeni. Și exista așa un rudiment de afacere. Cine? Care a domnului Daniel Munteanu, cred că îl cheamă. Ca așa îl cheamă. Care astăzi are imperiul Euromarket. Așa. Euromarket, îi zice, da? Omul ăsta a reușit ce n-am reușit eu. În timp ce eu n-am fost în stare să termin un bloc, așa, și pe care mi l-a luat și banca, desigur, dar toți s-au prăbușit, toți cei care m-au prăduit și m-au furat și m-au distrus, m-au chelit, ca să zic așa, au murit sau nu mai sunt ce au fost. Dar nu mă spuneți asta, că se sperie lumea de dumneavoastră. Ăsta, domnul acesta, Daniel Munteanu, cum se cade bun simț, cu minte, încrezător și gândire pozitivă, a construit un imperiu. Euromarket este astăzi rețeaua comercială decentă a județului Vâlcea, a Republicii Vâlcea. De Republicii Vâlcea, ok. Eu compar asta cu celelalte rețele, Diana, Anabela, Kaufland, da, am înțeles, Lidl. am înțeles. Știi de ce este Euromarket, în opinia mea, superioară celorlalte rețele? Eu știu de ce, dar vreau să știu și opinia noastră. Spun părerea mea, care nu e clar că nu este... Ba, din punctul ăsta de vedere, cădem de acord că... Pentru că în magazinele astea a rămas foarte multă umanitate. Sunt foarte mulți oameni care sunt oameni în magazine, nu sunt vânzători. Ei sunt pur și simplu oameni. Și simți ca și când ar fi, nu știu, rude de ale tale, îndepărtate. Voi simțiți ca acasă, să înțelegeți cumva, în Euromarket. Nu știu dacă
mă simt ca acasă, că eu de pildă n-am raion de lactate la mine acasă, dar mă simt când întreb pe cineva unde e uleiul, că îmi răspunde o femeie cu o voce care nu este prefăcută. Mhm. Vocea vecinei mele de la țară. Du-te, dumne, și caut acolo, în partea dreaptă. Am înțeles. Tipul ăsta de nesofistică reală duce Euromarket nu într-o competiție, că ăștia nici nu sunt într-o competiție, au segmente de piață diferite și locuri diferite. Dar gradul ăsta de umanitate a dispărut de la ceilalți, care încearcă metode noi. Nu-i lasă pe ei să fie ei înșiși, pe vânzători. Îi asupresc probabil cine știe cu ce metode, fals de modernitate a comunicării. Ăsta a rămas ca atunci 20 de ani când l-am cunoscut. Și business-ul a crescut tot timpul datorită faptului că omul a regăsit în magazine, s-a regăsit pe el însuși. E de la el. Asta e și deviza la noi acasă. Lui. Da, asta e și deviza la noi acasă. Uite, că n-am știut. Vezi? Da, asta e deviza. Vezi? Domnul Daniel e unul dintre viitorii invitați la podcast, la de toate podcast. Să nu-l pui să asculte asta, că după aia trece pe la casă. Păi nu îl pun, să sperăm că ascultă de la sine. Da, bine. Bun, atunci. M-ai întrebat de băbeni. Și m-am oprit ani de zile, cât am lucrat la blocul la 5 ani, ani de zile am cumpărat de la el și era așa o cămăruță, o gradă mică la început și acum e un imperiu. Așa pleacă tot. Nu au plecat ăia de la Google din garaj? Ba da, dar un singur om cu o dezvoltare așa de puternică arată că există nu numai o stea norocoasă, și un caracter foarte puternic. Și știință și tot. Da. Normal. Da, de acord. M-am dat exemplu pe mine în comparație cu el. Bun, atunci vă invit să urmăriți și următoarele podcasturi printre care invitat va fi și domnul Daniel Munteanu. Ok. Bun, am stabilit contemplările, ne apropiem de final și mai vreau să fac o precizare. Am stabilit că... De final? De finalul podcastului. De astăzi. Credeam că tu poți spune când e finalul, că vreau să spui și mie, ca să știu. Păi nu sunt eu oracol. Să fac anumite lucruri sau să fac repede anumite lucruri, să mă întâlnesc cu anumite persoane, femei, bărbați, chestii. Da, n-am stabilit că dumneavoastră decideți de fapt ce se întâmplă. Așa, că sunteți oracolul dumneavoastră. Uneori, da. Uneori când sunt agresat pe nedrept de niște oameni fără morală și pe care Dumnezeu i-a luat la el, să-i recicleze. Bun. Am stabilit ce înseamnă jurnalist, am stabilit întâmplări din teren, am stabilit, mă rog, în linii mari am stabilit lucrurile astea. Da. Bun. Vă ocupați de formarea jurnaliștilor, ați deschis Academia de Jurnalism. Hai să povestim cumva despre asta. Poate avem în Vâlcea tineri care vor să devină jurnaliști. Și uite, au de unde învăța. Li se oferă oportunitate aici la noi acasă. În Republica Vâlcea. În Republica asta socialistă-democratică Vâlcea. Bun. Uneori coreeană, dar de cele mai multe ori Republica Vâlcea. Da, dar mulți nu știu că e coreeană. Păi nu, că au mai evoluat și uneori înainte de 2000 eram în Republica Nord-Coreeană. Acum suntem în Republica Sud-Coreeană. Mai avem puțin până unim cele două republici să facem și pe care Coreea Mare. Și pe care for al conducerii din Vâlcea îl considerați așa mai coreeană? Consiliul Județean sau Primăria Râmnicului? Nu vorbesc de persoane care sunt în viață. Aștept să moară. Aflăm după. Când am vorbit despre ele și erau în viață și în funcții, am pierdut miliarde. Nu mai vreau să mai pierd. Aștept să moară. Bine. Ele sau eu. Bine. Păi... Da. Ok. Dar spun că pe vremea lui domnului Câlea, de pildă, am trăit foarte bine în Coreea de Nord. Eu. Dar a fost o Coree. Dar a fost sigur. Coree. Da. Da.
E bun, înseamnă că au fost un privilegiat. Da, am trăit și noi comunismul nord-corean. Știm cum e. Eu nu, eram micuț. Cred că eram micuț, nu știu. Nu realizam. Ca să nu se înțeleagă foarte rău, eu l-am iubit pe Câlea, pentru că el a fost foarte aproape de noi, de jurnaliști. Bun, am înțeles. Dar Vâlcea era Republica Nord-Coreeană Vâlcea. Astăzi, Era dictatură. sub Constantin Rădulescu, Mircea Gutău, Bine, dar hai să nu mai... Ok. N. Gașca, Așa. este Republica Sud-Coreeană. Am schimbat acolo. Dar ne aflăm tot în Coreea. Dacă ziceți, eu am zis... Înseamnă că mai trebuie o pată de liberalism pe aici, pe acolo. Am zis Republica Vâlcea ca să nu deranjăm pe nimeni. Deci înseamnă că o pată de liberalism pe aici, pe acolo ar face bine. Zic. Ar face Zic bine și eu. la șale. Că Păi dacă ne doare șalele, să vă fac o expresie, dacă ne doare șalele în Coreea, uite, face bine la șale. Noi, cetățenii, o luăm mereu pe șale de la conducători. Eu nu cred asta și nu intru în asta. Am zis nu facem politică acum Nu și aici. intri, nu câștigi. Intri, Bine, nu intru. iei banul. Bine. Așa e la noi, la nord-coreeni, sud-coreeni. Intri Bine, în dar gașcă, iei banul. eu sunt din, nu extremitate, dar sunt puțin departe de epicentru Republicii Coreene, Vâlcea și îmi fac podcastul ăsta mai mult din pasiune. Tu, din punct de vedere politic, nici nu te-ai născut, te vei naște într-o zi. Da, sunt convins de asta. După ce vei invita niște rinoceri pe mine la emisiune. Să sperăm că o să și vor vrea să vină. Dacă vor vrea să vină, dacă nu sunt fraieri. Mulțumesc frumos. Da. Bun. Ei pierd. Mulțumesc frumos. Ziceam de Academie. În momentul când nu mai poți face presă, în general, când nu mai poți face ceva în viața ta, trebuie să fii profesor de a face acel ceva. Pricep, da? Da. Așa am înființat noi Academia de Jurnalism pentru Copii. Și învățăm să comunice, să înțeleagă, să-și asculte părinții, de ce trebuie să-și asculte părinții, cum să-i mintă, de ce să-i mintă, ce să le ceară, cum să cucerească colegele sau colegii, dacă sunt fete sau băieți, cum să se ducă fără să deschidă gura, cum să scrie un text, cum să citească o poveste, cum să înțeleagă de ce e importantă cultura în viața unui om și de ce verbele a fi și a avea sunt diferite. Așa. Noi ne ocupăm la Academia de Jurnalism pentru Copii de verbul a fi. De a avea se ocupă alți academicieni din județul Vâlcea care au și care au făcut bani. Noi ne ocupăm de a fi. Verbul a fi. Știm totul despre verbul a fi și învățăm pe clienții noștri, copiii, prietenilor noștri și clienților noștri, că părinții plătesc, să fie în fiecare clipă. Să înțeleagă diferența dintre a fi și a avea. Asta facem la Academia. Mai puțin să fie jurnaliști. Că am stabilit că jurnaliști suntem cu toții. Ok. Dacă să înțelegi lumea în care trăiești, trebuie să înțelegi în primul rând cine ești tu. Dacă înțelegi asta la 20 de ani, e ok. Dacă înțelegi la 30 de ani, nu mai e ok. Dacă înțelegi la 40, nu e ok deloc. E târziu? Dacă înțelegi la 50, e degeaba. Dacă înțelegi la 60, E pierdut. ești istorie și nici nu mai contează dacă mai înțelegi sau nu. Am înțeles. Dacă înțelegi când ai 10 ani de ce e important să nu ceri părinților cadouri scumpe sau telefoane iPhone de ultimă generație, este și mai important. Pentru că atunci când copilul se măsoară cu propriile lui limite, va deveni un adult sănătos. Și când va deveni un adult sănătos, lumea asta din Republica Vâlcea va da jos pancartea Trăiască Republica Vâlcea și va scrie într-un final Trăiască România,
ce vreți în cartea aia, sau nu va scrie nimic, pur și simplu. Lumea va înțelege să fie liber în locul în care e, care poate azi să fie Băbeni, România, mâine poate să fie Paris, Franța, sau, nu știu, Miami, Florida, unde am stat eu 6 ani. Ok? Când asta vreau să învățăm pe copii, să fie puternici și să înțeleagă, să se măsoare nu numai cu oamenii din stânga și din dreapta lui, cu învățătoarea și profesorii lui, ci vreau să se măsoare cu el însuși, cu ceea ce este și de fapt și cu ceea ce dorește să fie. Și le vom arăta calea, asta e, ne asumăm un rol divin și păcătuim, dar le vom lumina calea și le vom spune, aici trebuie să faci asta, dacă vrei să se duci, faci asta, dacă vrei să predai, faci asta, dacă vrei să înțelegi, faci asta, dacă vrei să operezi, faci asta, dacă vrei să fii pilot, faci asta, dacă vrei să fii stewardesă sau videochatistă, faci asta. Da, am înțeles. Adică să nu disprețuim meseria de videochatistă. Nu, dar o meserie grea. Ca toate de altfel. De-aia face mulți bani. Da. Undeva aduce plus valoare. Da. Buzunarele patronilor. E plus valoare. Nu contează neapărat unde. Unde pot să vă gătească cei interesați de Academia de Jurnalism? Pe mine? La tine aici, la Băbeni. Și în alte dăți? Unde e, dom'le? Unde îl găsesc pe Silviu Popescu? Bun, aștept. Orice... Da. Cine vrea să dea drumul Silviu Popescu, vrea să devină jurnalist și mai departe ia. Mă, nu știu, nu zic asta. Dumnezeu, uite, ați adăugat segmentul ăsta, e treaba dumneavoastră. Păi da, pentru că e o meserie grea. Dar știți să o faceți? Eu nu, dar... Păi și cum învățați pe alții? Eu nu, dar am colegi de la teatrele din Vâlcea și am și un regizor de la București, Constantin Florescu, coleg, academician cu mine, care e asistentul Maiei Morgenstern, pe care îl aduc să predea copiilor arta de a seduce. Am înțeles. Pe oricine. Foarte frumos. Foarte bine. Și dacă vi se pare că este la o vârstă mică, nu luați extrema. Nu e genul ăla de sedus neapărat. Da. Așa cum îl știu din nefericire adulții. Da. Adulții. Okay. Adulții care nu știu să se ducă, dar ei cred că știu. Poți să se duci pur și simplu tăcând și stând la un colț de stradă și uitându-te pe pereți, pe cer. Ok. Poți să se duci. Vă cred. Că eu nu sunt expert în asta, deci dumneavoastră sunteți. Eu vă cred pe cuvânt. Nu știi glumița aia celebră cu unul care stătea, era cerșetor cu o pancartă, sunt orb și nu am ce mânca, și a trecut un expert în marketing. Da, cred că știu de ce. Era de fapt o colegă de-a mea de la Academia de Jurnalism, a luat pancartea, a făcut un smiley face pe pancartă și a zis: afară e soare. Din păcate eu nu pot vedea asta, bucură-te tu. Da. Un mesaj profund. Și s-a umplut căciula lui de bani. That's marketing. Asta e marketing. Asta e ambalaj. Cam asta facem la școala de jurnalism. Okay. Schimbăm percepția asupra lumii. Okay. Și cu cât o schimbăm mai devreme a copiilor, cu atât ei vor fi mai aproape de părinții lor, vor putea explica mai mult cine sunt ei, părinții îi pot ajuta mai bine și pot direcționa acolo unde capacitățile lor individuale, talentul lor, al copiilor, vrea să se îndrepte. De multe ori părinții nu știu asta, îi obligă să se facă doctori. Tata, el vrea să facă brutărie. El vrea să facă brutar. El de mic a visat să fie brutar. Și Taxo, care e milionar pentru că lucrează la stat și eventual la primărie sau la Consiliul Județean, vrea neapărat să-l facă doctor. Așa i-a zis nevastă sa. Și copilul își ratează viața. E un caz general. Adică în orice familie cred că se întâmplă asta la un moment dat.
să acumuleze cunoștințe de la bunicul, care încă trăiește și încă face pâine, și să-și facă o brutărie a lui. A început mică, ca lui Daniel Munteanu, și apoi un lanț de brutării artizanale. Pentru toată țara. Pentru Republica Vâlcea, că despre asta vorbim noi acum. Mai ieșim și noi din Republica asta? Cum ieșim din ea? Cum ieșim din un univers concentrațional? Păi, vâlceni suntem din naștere și ne intră și în sânge, dar cum scăpăm de ea? Nu că ar trebui să scăpăm, că v-am zis, mie îmi place Vâlcea, vreau să mă întorc în Vâlcea. M-am întors în Vâlcea. Da, scăpăm din Republica asta vreodată? Noi cred că n-avem nicio șansă. Foarte bine, mie îmi place aici. Copiii de la Academia de Jurnalism, da. Bun. Deci, garantez. Bun, am înțeles. Vă mulțumesc foarte mult, domnul Silviu Popescu. Și eu. A fost un privilegiu. Mulțumesc mult, mă simt onorat. Dragi ascultători, acesta a fost episodul de astăzi. Interesant. Am discutat mai mult ca niciodată de toate. Așa cum e și numele nostru. Vă mulțumesc. Ne revedem data viitoare. Toate cele bune.